din Prodan. Da. Ce mai ce faci? Ce faci? Raul. Nu de mere. What the fuck? Uite curge acolo. Gata. Ce mă vede eu să pun? Ne dai bere? Dai bere. Poate rucă să fie. O băiată. Dai bere. Cum se rucă fotbal? Hei! Ce faci? Bă, vă dau cu sticlă în cap. Dă-i-o, dă-i-o! Dă-i-o, dă-i-o! Dă-i-o, dă-i-o! Dai-o! Dă-i-o! Aruncă! Nu așa! Frumos trebuia să-i dai! Sunt pâțule! Păi ce dă la după cap? Sunt pâțule! Na, dă-i-o, dă-i-o în mână, mă! Nu! Nu așa, nu-i frumos, așa! Fac! Ce dracu sunt cine? Dă-i-o în mână, mă! Dă-i-o, dă-i-o, așa! Ivaldi, frate. Vai, nu cred. Morti. Hai, apărat. Eu am și mai fain. Haide! Și mai fain? Arată! Ia să văd! am apărat. Dai mie biciclă să scrie. Păi, mă. Sânge? Sânge? Da, unde să uite. Băi, copii, scoate-o. Hai odată, Oze, că nu... Desfă, dacă ai curaj. Nu trebuie să desfaci, că eu vezi modelul. Da, de acum, da. Hai, bă, luați-o de acolo, că vine mașina și lăsați-l în pace. Dați capacul și lăsați-l în pace, hai. Nu zic că da, du-te, dracu, du-te. Bă! Dai-te mie, te rog. Dă-te că ăsta, dă mâna cu el, că Dă mâna cu el, că-ți dăm. E, nu, Dumnezeu, nu. Nu-am voie să dau. Da, vezi că măcar știe ceva. ești minor. Ce? Și ai minor, în pui mei. Na, bea. Bea, Nu bea, nu! Lasă-l, bea. Bea-i, te filmează. Na, nu, că... Taci, mă. Bea. O lua decât spumă, acum e un pic. Hai, dă-le la moșu. Bravo! Dă-le la moșu. Nu-i bună, nu-i voie copii. Andrei... Nu, nu e turna. Că da bani pe ea, ia dă-i-o, hai. Da, ai bani, tu arunci tu pe jos. Ia, nu dădea de pământ, că o aruncat-o și el. Fashion are. Da, zici că mi stau cu ei. Puneți Puneți ochelarii! Haide. Puneți ochelarii! Ați văzut ochelarii? Puneți ochelarii! Ochelarii! Devine mamă, nu rog, și niciodată. De aici, agățați! Du-te iar de-ai tu și pună de-ai. Dar nu, că nu zice nimic, ce să zică? Poate vrea să știți filmare. Da, până. Eu mi-au biță și plec. Ui, scoate-o apă! Pune-ți tu! Mai am mișto. Că mă-i la mișto. Bem? Poate-i fute una. Mai zi de eu. Poate-i fute una. Pune ochelarii, mă. Îmi bag de șanță. Dar de ce se pune? Stai să mișto cu el. Nu, ce? Uite, să leagă ăsta de mine. Ce-ți leagă ăsta de mine? Nu, domnule, nu. Nu să aduc o gagică. Să zic o gagică mai să apă țara. Vai. E de mine? Da. Dacă vrei mai sacă, da. Deja 4 minute. Hai, mai să mergem mai încolo ca să pot să țin după tine. Știi, ca să pot să filmez să nu zic că anul de ceva. Lasă pe meu. Nici o băieță, Lasă pe meu, bă. Da. Hei, lasă-i că are o țică de țuică acolo și o sparg. Băi, îți scurge țuica, bă! O sparg țică. Lăsați-l! Gata, poți să-mi trimiți. Stai că acum am întrebat. Da.
Hai odată! Nu iritează! Nu iritează, nu? Alin! Alin! Cine mă știu? Nu, că Rozi nu zice mică. Hai, gata, la fond! Mergi! Deiu! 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 Bă! Deiu! Deiu! Hai la colț.